Fuego se numără printre cei mai iubiți și apreciați artiști de la noi din țară, iar de-a lungul carierei sale, cântărețul a reușit să adune o mulțime de fani, care îl urmăresc la orice pas. Deși are foarte mulți admiratori, niciunul dintre aceștia nu știe, de fapt, cum și-a ales artistul numele de scenă, iar din acest motiv, Paul Surugiu, pe numele său real, a dezvăluit recent acest aspect. Se și potrivea cu stilul latino pe care cântam. Paul Surugiu, cunoscut drept de către toată lumea Fuego, a explicat concret cum a ajuns să-și aleagă numele de scenă. Totul se petrecea în anul 1998. At la vremea respectivă, reprezentanții casei de discuri au venit cu câteva sugestii, iar artistul a precizat că a ales numele de scenă, Fuego, la întâmplare, dintr-un dicționar. Atunci, Paul Surugiu a considerat că acest nume se potrivea perfect cu stilul muzical pe care l-a abordat. În 1998 așa era trendul cu nume de scenă. Am semnat cu prima casă de discuri din România și mi s-a sugerat o variantă de nume și am ales la întâmplare, dintr-un dicționar, acest nume. Se și potrivea cu genul latino pe care îl cântam, cu piesa Toată lumea dansează și de acolo a început parcursul lui Fuego. De vreo câțiva ani buni, am revenit la numele meu, Paul Surugiu. Firește că păstrez și pseudonimul, pentru că așa mă știe lumea, dar numele meu de azi este cel din buletin, a mărturisit Paul Surugiu, pentru artistul nu joacă un rol în fața camerelor. Prin prisma carismei, dar și a sincerității de care a dat dovadă mereu, Paul Surugiu a reușit să intre în sufletele multor români. Artistul a explicat că este la fel, atât în spatele camerelor, cât și în momentul când se află în lumina reflectoarelor, eu nu sunt vreun personaj pe scenă și un altul în viața de zi cu zi. Nu mă transform, nu joc vreun rol și nu am vreo mască. Adică așa cum sunt acasă, așa sunt și pe scenă sau la televiziune. Firește că atunci când ești în spațiul public există un anume respect față de cel din fața ta, dar nu-mi cenzurez trăirile în vreun fel anume, nu mă dedublez și nici nu încerc.